Bă, ăsta e pentru startarea la videoclip în Sami. Asta e pentru prietenul meu care cheamă în joc Marius Profi. Pentru brădarul meu. Ia-te aici. M-am de alergat. Dăm pe 12. Și iau-te, gata. Te că eu merg pe ea. De acum ai dat la 22. De acum e la 12, băi. Uai! Mamă, atâta nu pot să fac, am treaba astăzi. Ok. Îl opresc. Hai că îl opresc. Stop. Ok, stai să vă și în alt videoclip, nu pot să fac mai lung, că v-am zis am treabă. Să v-am zis să ne de la lung de adepturi și ceva genul. Decât să... Vedeți, ca în band, alergat. La revedere!